Noi știm că bolile cardiovasculare sunt generate de o serie de factori de risc. 1. Fumatul. 2. Controlul tensiunii arteriale. 3. Combaterea sedentarismului și al obezității și menținerea colesterolului la nivele normale. Stresul este un factor de risc important pentru boli cardiovasculare, dar de regulă enumer ultimul, pentru că oamenii au senzația că este principalul factor de risc pentru boli cardiovasculare, ceea ce este complet fals. Pe de o parte, stresul până la un anumit nivel este pozitiv, în sensul că el ne face să fim activi. Evident că în momentul în care depășește astfel de limite, el începe să devină nociv. Și bine, corpul nostru fiind biciuit în permanență cu nivele mari de adrenalină, el încet ajunge să cedeze. Lifestyle-ul zilelor noastre este cel care ne-a adus la statistica asta înfricoșătoare. Închipuiți-vă că în timp ce închidem ochii o secundă, undeva un om în lumea asta moare din cauza bolilor cardiovasculare. Din anul 2019, dieta nesănătoasă a ajuns factorul numărul 1 de risc de moarte precoce, devansând fumatul și drogurile. Într-o propoziție simplă, Dagna este aplicația care are grijă de inima ta. Extins, într-o frază, este o aplicație inovativă cu expertiză medicală, ceea ce este foarte important, care îți oferă planuri alimentare zilnice, personalizate, recomandări medicale conform ghidurilor medicale actuale, care te vor ajuta și te îndrumă cumva pas cu pas, în așa fel încât să poți să-ți schimbi obiceiurile nesănătoase și să îți atingi obiectivele de sănătate.